Surse judiciare din cazul Jandarmeria Judiciară din Galați confirmă declarația purtătorului de cuvânt Jandarmeria din Galați, care la 11 fără 10 au ieșit protestatari violenți public și violenți pașnic în stradă din Galați, care Jandarmeria supraveghează împreună cu operațiuni speciale judiciare din Galați de a ține ordine publice. Iată ce mai spune Jandarmeria Judiciară din Galați, care a organizat prin dispozitivul judiciar ordine publice a străzilor din Galați ca protestatarii să meargă în marș pe trotuar și nu pe străzile laterale sau pe trecere de a bloca circulația mașini sau autobuze. Se mai arată raportul probatorului al purtătorului de cuvânt Jandarmeria Judiciară din Galați, care participă și operațiuni speciale judiciare din Galați, care fac percheziții la ampli protestatari violenți. Printre ei poate să fie și cămătari, interlopi sau, violenți publici care au arme în mașini, droguri, etnobotanice și altor cuțite sau briceaguri. Se mai arată raportul probatorului judiciar al Jandarmeriei Judiciară din Galați și operațiuni speciale judiciare.